O nouă acțiune a fost derulată de salvamontiști din cadrul SPJ Salvamont în munții Maramureșului pentru găsirea și recuperarea a doi cetățeni ucraineni. Aceștia aveau vârsta de 25, respectiv 43 de ani. Se aflau de 3 nopți pe drum, fără alimente, fără apă și epuizați fizic. Au fugit din calea războiului. Au sunat la 112 și au solicitat ajutor de urgență, fiind blocați într-o zonă greu accesibilă, fără posibilitatea de a mai coborâ. O echipă de salvatori montani, împreună cu o echipă a Poliției de Frontieră de la Valea Vișeu, au plecat spre zona în care se aflau cei doi. Poliția de frontieră a transmis că în urma analizării coordonatelor s-a stabilit că locul posibil al trecerii frontierei este în zona muntelui Șerban, pe direcția localității Bistra, județul Maramureș. Au participat la acțiune doi polițiști de frontieră cu auto specială și patru lucrători salvamont. Cei doi ucraineni au fost găsiți în cele din urmă, le-a fost acordat primul ajutor și au fost coborâți până la baza muntelui, unde așteptau echipele medicale venite în sprijin. Salvatorii montani împreună cu polițiștii de frontieră au parcurs peste 8 km și jumătate în zona greu accesibilă. Durata intervenției a fost de 8 ore.